bine m-am găsit la un nou episod. Pe mine cheamă Aileen. Acum filmez de pe tableta mea nouă. Azi este ziua mea, deci vă rog să-mi scrieți la mulți ani în comentarii. Nu sunteți obligați. Astăzi sunt împreună cu verișoara mea Ioana. Hello! Și astăzi o să o fac pe Ioana în Toca-Boca. Ca să știți, asta e tabletă nouă. Mi-am luat-o azi. Așa trebuie să închizi, e cam... Da, o să o fac pe aici. Mai întâi punem trebuie să vârsta. închizi cam uita cu anul nebunul. Da, o să am puțin timp. Alex, stai puțin. Nu mai ai timp. Am puțin timp Nu mai. să o fac. Deci o să îmi trec un record, poate. Și o să am tot banii adevărați de pe Toca-Boca, adică după cum v-am zis. Da. Nu știu dacă am pronunțat tot ce vreau să zic. O să-i pun haina asta, că mi se pare tare și se potrivește. Așa. Iar după asta e hanarac ceva. Nu, îi pun hainele astea. Da. Sau astea? Da, astea îmi plac. Deci astea. Ioana, eu zic să vezi o bună. Fără ochelari. Stă mai bine așa. O să mă fac și pe mine și o să-i face că suntem surori și o să facem multe roleplay-uri. Acum trebuie să închid pentru că am ajuns la ziua mea, o să fac și partea a doua unde am să vă explic cum fac asta. E tableta, fă? Așa, ok. Pa! Nu uitați să apăsați pe butonul like. Vă iubesc și vă pup. Pa!